Educația pentru democrație și educația pentru drepturile omului este o prioritate a Consiliului Europei, care se încadrează direct în mandatul mai larg al acestei organizații de a promova democrația, drepturile omului și statul de drept în cele 46 state membre ale organizației. De mai mulți ani, Consiliul Europei este prezent în Republica Moldova. Sprijinim aici Ministerul Educației și Cercetării, profesorii, școlile, dar și comunitatea educațională în întregime, în promovarea unei culturi a democrației prin educație formală. Într-o democrație se ascultă opinia tuturor. Ministerul Educației și Cercetării este instituția care a acceptat și a susținut inițiativa Curții Constituționale de a avea un parteneriat împreună cu Oficiul Consiliului Europei în Chișinău de susținerea acestor vizite a liceienilor în această instituție, ori aceasta este o experiență reală de a vedea funcționalitatea și de a vedea partea de punere în aplicare a Constituției, a Legii Supreme și aceasta este o reală experiență de a vedea de fapt ceea ce se întâmplă în clasă, ceea ce se studiază în cadrul disciplinei reconceptualizate Educație pentru Societate, cum funcționează și cum sunt analizate drepturile într-un stat de drept și cum ele pot fi, pe înțelesul elevilor, reflectate despre ceea ce se întâmplă în societate. Curtea Constituțională este cea care face anumite interpretări și indică cum trebuie să fie aplicată o normă. Ideea proiectului Constituția și Școală nu ne aparține nouă. Ne-am inspirat din activitatea Curții Constituționale a Austriei, care este cea mai veche curte constituțională în Europa, deci are peste 100 de ani de activitate și cu care noi avem o colaborare foarte strânsă între Curtea Constituțională a Austriei și Curtea Constituțională a Republicii Moldova. Chiar la deschiderea acestui curs, președintele Curții Constituționale a Austriei a avut o intervenție online în care a felicitat Curtea Constituțională a Moldovei pentru deschiderea acestui curs. Like your court, the Austrian Constitutional Court began with a similar initiative in 2019. Since then, hundreds of school students visited our court and we went to discuss questions of human rights, the rule of law and democracy with them. Eu cred că este o conexiune între vizita și competențele pentru cultura democratică pe care elevii le formează și le dezvoltă prin intermediul disciplinei obligatorii Educație pentru Societate, dar și prin alte discipline, prin abordarea transdisciplinară, este importantă deoarece domeniul abilități practice, iată anume aici poate fi exersat. Aici poate fi examinat un studiu de caz pe viu, de exemplu, ei pot să vadă un studiu de caz pe viu de la judecători să-l afle și să încearcă să-l rezolve prin prisma competențelor formate la lecții. Lecțiile sau informația pe care noi o relatăm copiilor este adaptată vârstei copiilor. Evident că este într-un mod accesibil pentru ei și dacă ați vedea sau dacă ați asista la o lecție, ați vedea reacția copiilor, privirea copiilor, sunt entuziasmați. Se vede scânteia în ochii lor, deci se vede o energie pozitivă emanată de acești copii. Chiar pe mine personal mă emoționează pozitiv. Mi-am dat seama cât de necesare sunt aceste informații pentru viitorii cetățeni ai țării.
Uite, eu acum sunt la liceu, clasa 11 și am foarte multe domenii în care aș vrea să fac parte, iar liceul nostru se bazează foarte mult pe cooperare, pe extindere, comunicare și astfel, acum că avem această ocazie, putem să aflăm cum sunt percepuți oamenii care lucrează în acest domeniu, cum se simte ei, care este atmosfera de aici. Această disciplină mi-a plăcut prin faptul că ne permite nouă copiilor să ne gândim la lucruri mult mai mari decât puterile noastre, adică să ne gândim ce ar putea fi mai bun pentru stat, ce ar putea fi mai bun pentru noi ca oameni, ce ar putea fi mai bun pentru întreaga omenire, ce drepturi am avea noi, ce drepturi nu trebuie încălcate niciodată, faptul că oamenii au drepturi și au responsabilități și trebuie de respectat fiecare persoană. Și dacă vorbim despre competențele pentru cultura participativă, pentru o democrație, este nevoie de această parte de experiență a democrației. Această experiență a democrației, copiii, elevii pot să o dobândească fiind activi în cadrul școlilor, participând la deciziile care se iau în școală. Dar, în același timp, pot să o obțină ieșind din pereții clasei, din pereții școlii. Și salutăm această oportunitate, această posibilitate de a aduce acești elevi aici la Curtea Constituțională, pentru că în acest fel ei cunosc pe viu activitatea acestei instituții fundamentale în statul de drept din Republica Moldova. Află lucruri pe care poate nu le-au studiat atât de aprofundat la orele de educație pentru societate. Înțeleg mai bine drepturile omului, au aceste studii de caz în care trebuie să delibereze între anumite situații un pic mai complicate. Suntem pe calea cea bună pentru dezvoltarea societății, pentru dezvoltarea tinerilor, crearea sau dezvoltarea mentalității copiilor în spiritul edificării statului de drept, în spiritul dezvoltării democrației. Avem nevoie de aceste lecții, avem nevoie de a continua acest proiect început cu suportul Consiliului Europei. Noi investim în viitorul nostru, în viitorul copiilor, în viitorul societății noastre.